Ne-am înotunjit privirea peste tine, zice Domnul, și iată încântăritura făcută să văd rând adânci, să văd vânătări, pentru că norii care încă mai plouă amărăciune n-au fost dați la o parte. Iată ce strigă Duhul Sfânt, implică-te mai mult, căci am să intervin la timp și vreme pentru alungarea acestor nori. Dacă voi vine unitate în mijlocul tău, dacă scopul tău nu va fi scop pământesc, ci va fi scop ceresc, voi intra la lucru și voi tăia legăturile și voi lăsa lumină peste cei care astăzi când să mai împotmolesc în gropile săpate și făcute de cei ce zic poartă numele meu, dar sunt departe de adevăr și realitate. Înțelege-mă, popor, de legământ te vreau pentru mine. Te vreau de sfiat, te vreau de scătușat și te vreau legat de cer, zice vremea așa, ca să pot să mă implic, să intru la lucru și să vindec, să vindec poporul și pe latură pământească și pe latură spirituală, zice Domnul, prin Duhul Sfânt. E lipsă să torn putere în vasele goale, căci iată am văzut că din pricina amărăciunii turnate de multe ori, vasele s-au golit, au rămas goale și vremea aceasta vă zbate ca un pește aruncat pe uscat, fără nicio blagă. Oh! Când ai un Dumnezeu atât de puternic, glorie, care stă la întămână și de multe ori te-am cercetat, slavă, să te văd lipit de mine, nu de glia pământească, zice Domnul prin Duhul Sfânt. O, te-am chemat să fii lumină, te-am chemat să fii sare, te-am chemat să fii încărcat de putere și această putere să poată fi răsfrântă dintr-unul celălalt și apoi întreaga adunare să clocotească în harul meu, zice Domnul. Dar iată, numul este departe de punctul acesta când voi intra la lucru. Îmi voi răsuci sabia ca să taie toate legăturile prin focul care îl voi îngădui prin corturi. Aceste legături firești și pământești vor fi tăiate, zice Domnul, că vremea care vine să nu se mai înainteze lipsit de putere, zice Domnul, ci puterea mea să clocotească în lăuntrul tău, să poți să spui, sunt vindecat de Domnul, sunt întărit de Domnul, sunt ridicat de Domnul, sunt dezlegat de cel care poate să dezlege. Înțelege-mă, poporule, că sunt la îndemâna ta și nu aștepta vremea care vine, căci iată, tu n-o cunoști. Nu știi și dacă nu vin la seama în vremea aceasta, în momentul care stă înaintea ta, o, ce vei face când negura neagră va căuta să te acopere în întregime și vei plânge și te vei voci amarnic și vei zice, unde mi-a fost înțelepciunea când Domnul ne-a chemat la veghere și la unitate, o, poporule, strânge graba mare rândurile, căci iată am pregătit soli încărcați cu puterea mea să intre printre rânduri și să aducă la cunoștința celor care înaintează stările de neputință, ca să poată fi dezlegați, eliberați și vindecați și să se poată înainta sub o altă formă și cel slab,
care stă pe din lahturi să poată să zică, da, Dumnezeu a intrat cu adevărat la lucru. Așa declară Domnul prin Duhul Sfânt. Amin.